Normală, gen. Știi? Dar după ce Bine v-am găsit din trenul Alstom Coradia și bună dimineața! Dacă nu se... Avem aici, cred că prima baie. Opa, cam constrânsă, dar curățică. Foarte drăguță. Locuri pentru persoane cu dizabilități. Și asta este baia accesibilă. Oho! Nu așa, da? Așa, da? Spațios. Foarte spațios. Achiziție material rulant nou, 37 unități electrice multiple, interregionale, Regio Express Interregio, de către ARF. Operate de CFR Călători. București Nord, Buftea, Ploiești Vest, Câmpina Sinaia, Bușteni, Azuga, Predeal. O să avem ceva viteză mai încolo, când pornește, asta suntem pe loc. Pleacă într-un minut. Nu uitați, acestea sunt locurile. Până și astea de aici au această măsuță. Opa! Uitați materialul. Foarte bun. La partea de spate nu prea îmi place, cam inconfortabile. Dar poți rezista până la Brașov. Da? Din nou, zonă spacioasă de accesibilitate, presupun. Nu îmi pare să aibă loc de biciclete, nicăieri în tren. Reciclare. Opa. Aici. Zona între vagoane. Opa, am plecat. Fără niciun minut întârziere, noi suntem deja pe drum, am plecat. Goală, foarte goală gara. La aceste ore este 5:40, 40 și 41 mai exact. Și am plecat din gara de nord. Opa, avem și internet. Te-a deconectat, wow. Are și internet, foarte bun, 10 în 10. Foarte bine punctat de Nico. Salut, Nico! Nico! Este că avem pungă. Bine! 5 zile are trenul. Deja e pătat. Wow! Îmi țin cu mine, ca să lăsim să fac reparații la ea.
că ți-am stricat filmarea. S-a dus! Dar uite ce mișto se vede, gen cu tremur și cu ceața aia, zici că... Dar uite scânteile care face la pantograf. Măi, Wow. wow. Deci după plimbarea cu noul tren, am așteptat ca mult pentru el un an. Este la limita standardelor europene, adică e mediocru, e ok, scaunele tari, adică mă doare spatele încă și am urcat în munte și încă mă doare. Ei, pisică, uitați pisică, așa. Nico, treci sus. Andrei, cum a fost scaunele? Nu le-am simțit prea bine pentru că nu eram atent la scaun, eram atent să-mi găsesc o chestie de am pierdut-o prin tren și n-am găsit-o nici acum, e pierdută. Vă zic la revedere de aici, de pe munte, bine, nu chiar pe munte, mai până pe munte, dar vă urez o zi bună și la revedere.